Uite. Acum da, acum da. De 2 ori trebuie să dai? De 2 ori trebuie să dai? 5 minute și 15, dacă Da? da. Bine. Păi noi am vorbit 4 minute și am la 70. Înseamnă că e cu sărbătoare acum. E rece? Băi, te uzi pe pantaloni! Băi, nu mai te duci încolo că te uzi! De ce nu te-ai dus cu ea, mă, că era imposibil, mă? Îl opresc!